Salut, prietenul meu drag, bine te-am găsit la mine pe canal, eu mă numesc Artur Corcodel și astăzi o să vorbim despre egalizare complementară. Ce înseamnă asta, unde se folosește, când se folosește și pentru ce ea trebuiește. Mai întâi de toate să explic ce înseamnă egalizare complementară. Înseamnă să folosești două egalizatoare pe două piste care au un semnal foarte asemănător, adică, spre exemplu, dacă avem o voce în back-uri cântată, care să susțină lead-ul, dar cântată de același om, la același microfon, în aceeași cameră. Respectiv, calitățile sonore a back-ului sunt super asemănătoare cu cele a vocii care leadează. Aici nouă ne vine în ajutor egalizarea complementară atunci când noi vrem să facem o despărțire în imaginea stereo, da? De asta noi avem nevoie de egalizare complementară și acum am să vă arăt cum asta se folosește, pentru că situația asta o avem în proiectul în care lucrăm eu cu tine. Astăzi nu o să lucrăm cu strofele, dar o să lucrăm cu refrenul și anume o să lucrez cu back-urile din refren. Avem vocea care lidează, da? Zbor printre vise și stele, prin etern. Și astea sunt back-urile. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Împreună ele sună așa. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi. Aparent ele sunt separate cumva în stereobază, dar când aprind mixul, ele cumva se pierd sau de fapt nu atât de mult se pierd back-urile cât se pierde vocea care lidează. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Ce am în vedere când spun că se pierde lead-ul? Back-urile cumva sunt prea abundente în mix. Dacă le dau mai încet, eu le pierd în sens de caracter și eu nu aș vrea să pierd, pentru că în back-uri e foarte multă putere care o redau în refren. De asta eu am să fac câteva mișcări cu egalizatorul. În primul rând, eu am să copii din strofă, am să copii egalizarea care am făcut-o de corecție, da? Unde am scos toate rezonanțele, am curățat vocea, să nu pierzi timpul încă o dată să cauți toate rezonantele în cazul în care tu ai cântat la același microfon, în aceeași cameră sau l-ai înregistrat pe același interpret. E ok să faci odată operațiunea asta și pur și simplu o repeți pentru toate pistele pe care le ai. Partea interesantă se începe în următorul pas. Eu împreună cu tine am să adaug două egalizatoare și anume unul pentru canalul stâng și unul pentru canalul drept. Eu vreau să fac operațiunea care am făcut-o cu egalizarea creativă atunci când am adăugat careva frecvențe ca să accentuez careva nuanțe în semnal. Și am să fac asta pentru canalul stâng, spre exemplu. Punem pe solo canalul stâng și încercăm să căutăm. Ca tehnica asta de egalizare să aibă un efect, porțiunea de frecvențe care noi o să le folosim se află de la 1 kHz până la 8, 9 sau până la 10 kHz, ceva de genul ăsta. Și acum o să căutăm care frecvență nouă ne place în spectru pe care l-am numit. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre flori de lalele, ochii tăi sclip. 1.3 kHz mie îmi place cum sună la mine în voce, să faci cumva mai interesantă vocea. Și apropo, eu când lucrez cu adăugarea sau scoaterea unor frecvențe, anume pentru o egalizare complementară, eu lucrez cu incremente de 3 dB, nu mai mult de 3 dB. Mă strădui să mă țin în marja asta de până la 3 dB. Momentul interesant e pasul următor, pentru că în egalizatorul de pe canalul drept, fix aceleași 1300 de Hz, sau 1.3 kHz. Eu am să scot astea 3 dB. Și așa noi obținem o diferență de 6 dB într-o zonă anumită de frecvență între canalul stâng și canalul drept. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi. Se simte o separare între stângul și dreptul. Dar e important să compensăm, pentru că noi am adăugat pe un canal și am scos din alt canal, respectiv se schimbă și volumele. Noi nu vrem să facem schimbarea asta de volume. Acum eu am să încerc să adaug altă frecvență pe canalul drept deja. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre flori de lalele, 'Ochii tăi sclipesc ca și ele. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre flori de lalele, ochii tăi sclipesc ca și ele. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre flori de lalele, ochii tăi sclipesc ca și ele. Zbor
printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre vise și stele. Și aceeași operațiune adăugăm într-o parte, aceeași măsură o scoatem și din partea cealaltă. Și când le punem împreună, avem așa un rezultat. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Ca să înțelegi care e efectul, am să sting și am să aprind egalizatorul pe parcurs. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre flori de lalele, ochii tăi sclipesc ca și eu. Ca să înțelegi cum asta sună în mix, asta ar fi așa. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre flori de lalele, ochii tăi sclipesc ca și ele. Zbor printre vise și stele, prin etern și lumi paralele. Zbor printre... Asta a fost despre egalizare complementară. E un proces foarte simplu, foarte de folos, care ne permite să prezentăm cumva vocea care lidează fără să compensăm din vocile din spate, da? Deci noi păstrăm prezența vocilor din spate, dar eliberăm loc pentru vocea care lidează. Asta e o chestie absolut crucială pentru un cântec, pentru că vocea de obicei e instrumentul care trebuie să fie mereu în față, mereu în atenția ascultătorului. Eu sper că ți-a fost de folos lecția de astăzi. În lecția următoare o să vorbim despre egalizare dinamică, după care o să începem o serie de lecții despre compresie. Nu uita să accesezi din descriere linkul proiect.arturcorcodel.com, descarcă pistele proiectului dat, le încarci la tine în program și lucrăm împreună și mixăm cântecul. După ce ai mixat cântecul, e absolut ok să-l folosești pentru portofoliul tău, să arăți clienților tăi, poate, sau oamenilor care sunt interesați în serviciile pe care poate tu vrei să le prestezi. Eu îți mulțumesc pentru că ești cu mine, nu uita să apeși butonul subscribe și clopoțelul pentru notificări și te rog să lași în comentarii dacă ai avut ocazie să folosești egalizare complementară, ce crezi tu despre egalizarea complementară. Crezi că e de folos sau crezi că nu e de folos? Eu sunt Artur Corcodel, îți mulțumesc pentru că ești cu mine și ne vedem joia viitoare.